Psalmul 65 Dumnezeule, pe tine te așteaptă lauda în Sion. Față de tine vor fi împlinite jurămintele. Tu asculti rugăciunea. De aceea toți oamenii vor veni la tine. Poverile fără de legilor noastre sunt mai puternice decât noi dar tu faci spășire pentru nelegiuirile noastre. Ferice de cel pe care îl alegi, pe care îl apropii să locuiască în curțile tale. Ne vom sătura de lucrurile bune ale casei tale, ale templului tău cel sfânt. Tu ne răspunzi prin faptele grozave ale dreptății, Dumnezeul mântuirii noastre nădejdea tuturor marginilor pământului și ale mărilor îndepărtate, cel ce a așezat munții prin puterea ta, fiind încins cu tărie, cel ce potolești vuietul mărilor, vuietul talazurilor lor și tumultul noroadelor. Locuitorii de la marginile pământului se tem din pricina minunilor tale. Tu faci să răsune de bucurie locurile de unde se ivesc dimineața și seara. Tu cercetezi pământul, îi dai belșug, îl îmbogățești cu multe lucruri. Râurile lui Dumnezeu sunt pline de apă ca să dai oamenilor grâne. Iată cum pregătești pământul. Îi uz brazdele, îi sfărâm bulgării, îl înmoi cu ploile repezi și îi binecuvântezi răsadul. Încununezi anul cu bunătățile tale, în urma ta mustește belșugul. Mustesc, de asemenea, și pășunile din pustie, iar dealurile se încing cu veselie. Pășunile se îmbracă cu turme, văile se acoperă de grâne. Toate strigă de bucurie și cântă.